Bună, sunt Dina și bine ai venit pe canalul meu de YouTube mamipetocuri.ro. Dacă îți plac filmulețele mele, dă subscribe la canal, like și share ca să ajungă la cât mai mulți prieteni. Astăzi povestim despre bani, că mi-a venit factura la gaz, nu vreți să știți cât mi-a venit factura la gaz pe luna decembrie. Vouă cât v-a venit factura la gaz pe luna decembrie? Nu mi-am revenit din șoc de după factura de gaz de pe luna decembrie. Dar cum facem să o scoatem la capăt când gazul s-a scumpit, lumina s-a scumpit, mâncarea s-a scumpit și parcă am avea nevoie și de niște pantofi cu toc, că vine luna martie, primăvară și luna femeii, nu? Văd în jurul meu oameni care pe de o parte se plâng că nu le ajung banii, pe de altă parte alții se duc în concedii în februarie, în martie, în aprilie, își cumpără mașini, își cumpără case, apartamente, investesc, deci unii pot și alții nu prea pot. Deci care e povestea lor? Ceea ce o să vă povestesc eu astăzi nu face parte din vreun curs de educație financiară, cu toate că eu am fost la vreo câteva doar să-mi confirm că sunt pe drumul cel bun, dar vă recomand, dacă în cazul în care apare în viața voastră vreo invitație la un curs de educație financiară, să mergeți, pentru că în ciuda faptului că venim din spate cu niște informații complet eronate din perspectiva mea referitoare la relația noastră cu banii, vă ajută și în relația de cuplu, spun eu, ca să nu vă mai certați toată ziua de la bani, dacă vă certați toată ziua de la bani. Prima și cred că singura ceartă pe care eu am avut-o cu soțul meu de la bani a fost încă dinainte să mă căsătoresc cu el. Era, cred că în al doilea nostru an împreună și am venit eu fericită de la serviciu într-o zi și am spus, dragul meu, mi-a rămas 100 de lei din salariu să mergem să-l cheltuim. Pe vremea aceea 100 de lei reprezenta un coș plin de cumpărături de la Carrefour, de exemplu. Deci erau niște bani destul de mulți. Soțul meu a benoclat niște ochi mari și a zis, ce să faci? Să cheltuiești 100 de lei? Pentru ce? Și am zis, păi mi-a rămas, da, să mă bucur de ei, nu? Că cam asta e ideea, când ai niște bani în plus, te duci și cheltuiești ca să te bucuri de ei. Și el a zis, păi, de ce să nu-i pui în cont, să-i economisești? Poftim? I-am spus eu pe la 25 de ani ai mei pe atunci. Zic, cum adică să economisesc? Păi ăștia-s banii mei, trebuie să mă bucur de ei. Dar ai nevoie de ceva? Păi da, de o geantă, de pantofi, adică tot timpul ai nevoie de ceva. Mă spuneți voi, nu aveți tot timpul nevoie de ceva, ai nevoie de o bluză nouă, de o geacă, vine primăvara, cumperi mățișoare, parfum, se găsește ce să faci cu 100 de lei. Și soțul meu a spus, nu mergi nicăieri, îi punem în bancă. Și eu am zis, nu, îi cheltuiesc pentru că sunt banii mei. Deci, primul lucru pe care noi l-am făcut după ce ne-am certat un pic mai mult și cred că nu ne-am vorbit vreo 2-3 zile, pentru că intrau în conflict principiile noastre de viață cu care plecasem fiecare din familia lui, a fost să ne punem, în primul rând a fost să ne împăcăm, evident, și apoi să stăm un pic de vorbă și să ne calibrăm, spun eu. În primul rând să decidem că există un singur cont în familia noastră, care pe atunci nu era chiar familie, dar faptul că locuiam împreună ne făcea oarecum o familie. Nu cred că familiile care au banii separat reușesc să-și gestioneze foarte corect finanțele. Pentru că tot timpul o să existe discuția asta, eu câștig mai mult, tu mai puțin, tu ai dat mai mult pe pâine, eu am plătit mai puțin gazul, eu am plătit mai mult gazul, tu ai dat mai puțin pe pâine și tot așa. În momentul în care acceptăm că unul câștigă mai mult și altul mai puțin, dar noi ne iubim nu pentru cât câștigă celălalt, da? Noi ne iubim pentru alte lucruri mai importante decât asta, cred că deja am câștigat o bulină roșie în relația noastră. Apoi ne punem banii la comun, că sunt 2 conturi, că sunt 3 conturi, părerea mea e că ar trebui să fie un singur cont cu 2 carduri corelate, dar asta rămâne la alegerea voastră. Important e toți banii pe care voi câștigați să-i puneți împreună. Ceea ce am făcut noi ulterior a fost să ne facem o listă de obiective. Unde vrem noi să ajungem peste un an, sau peste 2, sau peste 6 luni, în funcție de nevoile noastre din momentul respectiv. Noi, pe atunci, primul lucru și cel mai important a fost să ne cumpărăm casă. Nu mai există altceva. Nu ne-am dorit vacanțe,
nu ne-am dorit haine, nu ne-am dorit mâncare la restaurant sau ieșit în fiecare vineri în club. Și acesta ar trebui să apară pe lista celor care își doresc acest lucru. Pentru noi, la acea dată, a fost extrem de important să ne cumpărăm casă. Eu am benoclat din nou ochi și am zis, ești nebun, unde o să ne cumpărăm noi casă într-un an de zile? Că ăsta era termenul nostru pe care ni-l decisesem împreună. Noi stăteam atunci într-un apartament cu chirie și ne-am decis ne-am propus de fapt ca într-un an de zile să ne cumpărăm casă. Eu, cum spuneam, am benoclat ochii și am spus, ești nebun, nu o să ne cumpărăm casă niciodată, pentru că noi câștigam salarii normale pe vremea aceea, nu că acum am câștigat mai mult, că acum nu mai câștig nimic, dar asta e partea a doua. Pe vremea aceea eu aveam un salariu mediu, să spun mic spre mediu, e tot pe acolo, adică câștigam împreună niște sume de bani rezonabile. Însă ne-am propus acest lucru și ne-am asumat acest lucru împreună și ne-am pregătit psihologic. Oricât de mult ați crede că nu ajută, din contră, faptul că tu ai această discuție cu partenerul tău de viață și vă propuneți, vă faceți planuri împreună, cred că psihologic, fără să ne dăm seama, noi ne programăm să muncim mai mult, să dăm tot ce putem ca să ne atingem acel obiectiv. Exact cum zice Jizicala, s-au unit planetele, s-au aliniat planetele ca să ne atingem noi obiectivul. Exact acest lucru se întâmplă că nici planetele astea, am mai spus eu pe blogul meu, planetele nu se aliniază chiar așa de capul lor și noi le ajutăm să se alinieze. Ne-am făcut lista de obiective. Acum, de exemplu, după ce ne-am căsătorit și avem copii, evident că obiectivele noastre s-au schimbat. Nu ne mai dorim casă, că o avem. Nu ne dorim nici mașină nouă, pentru că nu considerăm prioritar, dar poate pentru cineva este important o mașină nouă, pentru că a mai apărut un copil în familie și nu mai este loc într-o mașină cu 5 locuri, e nevoie de o mașină mai mare, de exemplu. Și atunci, dacă considerăm că mașina e importantă, o punem și pe aceasta pe listă. Important e să ne punem pe listă toate obiectivele la care noi vrem să ajungem la un moment dat. Că e casă, că e mașină, că sunt vacanțe, că e școală privată, că sunt ieșirile în club în fiecare vineri, care sunt și acelea consumatoare de bani și absolut tot ceea ce dorim noi să facem cu banii. Al treilea pas, după ce ne-am finalizat și lista de obiective, este să ne facem calculul finanțelor. Și începem să calculăm venitul numărul 1 al lui, venitul numărul 2 al ei, sau invers, cum vreți, alte venituri, dacă mai sunt în familie, de exemplu, mă ajută mama cu o sumă de bani, mă ajută tata cu o sumă de bani, bunica, unchiul, mătușa, am o chirie de la o garsonieră pe care o încasez în fiecare lună, etc. Le adunăm pe toate și ne dă o sumă de bani, evident, X să-i spunem. Apoi calculăm ceea ce cheltuim lunar în medie. Evident că vor fi luni în care vom cheltui mai puțin, vor fi luni în care vom cheltui mai mult. Important e să ne facem o medie. Aici eu am lucrat, recunosc, cel mai mult. Mie mi-a luat un an de zile ca să pot să ajung la această medie a cheltuielilor. Calculam într-un Excel toate cheltuielile pe care le aveam zi de zi. De la parcarea de 2 lei de pe atunci, până la pâinea de 1 leu, la plinul de motorină de 300 de lei, grădinița copiilor, kilogramul de mere, absolut toate cheltuielile noastre se duceau într-un tabel Excel pe care eu îl țineam foarte strict. Mai puneam și un buffer de 100 de euro în cazul în care mai îmi scăpa vreo chitanță sau vreo facturică și să fiu sigură că este acolo. După ce am făcut chestia asta timp de un an de zile de mi s-a luat, la final s-a făcut o medie pe familie și am zis cheltuielile noastre lunare medii este Y. Apoi ne-am uitat la cheltuielile lunare și am hotărât dacă rămâne acela bugetul lunar sau încercăm să-l mai scădem. Și ne-am uitat să vedem unde putem reduce cheltuielile. La haine, la mâncare, poate mâncăm prea mult în oraș și putem să mai tăiem din factura de la restaurante. Poate plecăm prea des în concediu la munte, în weekenduri la munte și mai tăiem niște weekenduri. Sau poate considerăm că ăsta este nivelul nostru, nu putem să trăim cu mai puțin și suma Y reprezintă într-adevăr suma cheltuielilor noastre lunare.
La final, ce am făcut? Venit minus cheltuieli, rămas profit. Profitul pe care îl economisim la bancă. Ne alegem și noi banca care ne place mai mult sau care ne oferă mai multă încredere și îi punem la bancă. Și aceea reprezintă suma pe care noi o economisim lunar pentru a ne atinge obiectivele la final de an sau de cât ne-am propus. La pasul numărul 4 ne întoarcem la lista de obiective și ne uităm. Ne-am propus să ne cumpărăm o mașină. Cât costă mașina? 15.000 de euro. În câți ani putem noi să ne cumpărăm mașina? Dacă eu economisez lunar 300 de lei și faceți calculul. În momentul în care veți vedea că vă trebuie vreo, 7 ani, dau și un exemplu, dacă vă trebuie 7 ani să vă cumpărați mașina de 15.000 de euro, numai voi puteți să decideți dacă într-adevăr merită să trăiți lunar cu o sumă mai mare de bani și să mâncați și la restaurante, să mergeți și în cluburi sau să mergeți în vacanțe foarte scumpe, sau tăieți lunar din buget ca să vă puteți atinge obiectivul mai repede decât 7 ani. E simplu, nu-i așa? Ei bine, noi asta am făcut. Ca să reușim să ne cumpărăm casa pe care o aveam pusă pe lista de obiective ca numărul 1 prioritar, am economisit la sânge. N-am plecat în nicio vacanță, n-aveam mașină pe vremea aia, nici nu ne-am cumpărat, cu toate că a fost extrem de greu să umblăm prin București fără mașină. Mi-aduc aminte că cumpărasem masă de călcat și am plimbat-o cu metroul din Carrefour Orhidea până în Eroii Revoluției, de se uita toată lumea la noi, sacoșe de mâncare sau ce ne mai cumpăram noi, totul căram cu metroul, pentru că nu ne permiteam atunci să ne cumpărăm mașină și prioritar, cum spuneam, era casa. Nu am mâncat în oraș și vedeam un film, nu știu, odată pe la 3-4 luni ieșeam în oraș, în condițiile în care noi eram la începutul relației. Evident că mi-ar fi plăcut să ies și eu în oraș mai des, să-mi cumpăr și eu haine frumoase, să plec în concediu cu iubitul meu de atunci, respectiv soțul meu de acum. Îmi doream, n-a fost o perioadă foarte simplă pentru că eram destul de frustrată, însă tot timpul mă întorceam la bază și spuneam de ce sunt eu în povestea asta, pentru că îmi doresc alături de viitorul meu soț să ne cumpărăm această casă. Atunci, haide să facem împreună acest efort. Și mi-am amintit și reamintit până când, într-un an de zile, cu un ajutor și de la bancă, ne-am cumpărat casa pe care o avem și ziua de astăzi. Și ultimul pas în acest mini-curs de educație financiară, sau spuneți cum vreți voi, este ca din suma economisită, indiferent că sunt 200 de lei, 300 de lei, 400 de lei, reinvestiți o parte din banii aceștia. Este important ca în timp să aveți o sursă de venit pasivă cu care să vă trăiți bătrânețea liniștit, dacă se poate, pentru că nu se știe, precum vedeți, ce viitor ne așteaptă în această țară minunată. Înainte să închei, haideți să recapitulăm împreună cei 5 pași cei mai importanți pentru a nu te mai certa niciodată cu partenerul de la bani. În primul rând, trebuie să ne asigurăm că suntem pe aceeași lungime de undă cu soțul sau soția, cu partenerul, că strângem amândoi bani pentru un interes comun. Pasul numărul 2 este să ne creăm lista de obiective la care aderăm împreună. Pasul numărul 3 este să calculăm împreună bugetul lunar al familiei. Pasul numărul 4 este să economisim lunar o sumă de bani de care nu ne atingem decât în situații extreme, avem nevoie urgent să mergem la spital sau mi s-a întâmplat ceva neplanificat, abia atunci mă folosesc de bani economisiți, altfel nu ne atingem deloc, nici dacă sunt promoții la genți, la pantofi, la mașini, la nimic nu ne atingem până nu ne-am atins obiectivul. Și numărul 5, reinvestiți o parte din economii pentru a avea o bătrânețe cât de cât liniștită. Acesta a fost videoul meu de astăzi. Îmi doresc din tot sufletul să vă fie de ajutor și cu inspirație. Eu sunt Dina, scriu pe mamipedocuri.ro și vă aștept și data viitoare cu un nou video care să ne facă viața de părinte mult mai ușoară. V-am pupat! Pa, pa!